Apelul s-a dat în zorii zilei de joi, atunci când mai multe echipe de pompieri s-au mobilizat și au plecat spre satul Bâltișoara din comuna Runcu. La finalul intervenției s-a tras linie și, conform pompierilor, a ars întreg acoperișul locuinței, dar și mobila și hainele din interiorul acesteia. Persoanele care se aflau în casă au ieșit la timp, astfel încât nu au fost înregistrate victime. Spectratul pentru situații de urgență Gorj a fost solicitat să intervină pentru stingerea unui incendiu izbucnit la o casă de locuit în comuna Runcu, satul Bâltișoara. La fața locului s-au deplasat două autospeciale de stingere cu apă și spumă din cadrul detașamentului de pompieri pentru Jiu, precum și o autospecială de locul cu apă și spumă din cadrul gărzii de intervenție sismică. La sosirea echipajilor, incendiul se manifesta violent la acoperișul construcției, cu posibilitate de propagare la construcțiile învecinate. Pompierii militari au intervenit pentru localizarea și lichidarea incendiului, limitând efectele acestuia. Au ars acoperișul construcției pe o suprafață de aproximativ 100 metri pătrați, articole de mobilier și îmbrăcăminte aflate în clădire. Cauza probabilă o reprezintă un coș de fum al unui boiler pe lemne, amplasat necorespunzător față de materiale combustibile.